Moldova Growing Bank a inaugurat un nou centru de autoservire bancară 24 din 24, amplasat în sectorul Rășcani al capitalei, pe Bulevardul Moscovei 5. Centrul este situat într-o încăpere confortabilă, nu are angajați, în schimb este dotat cu echipament performant ce le oferă clienților posibilitatea să-și gestioneze singuri fondurile proprii în condiții de confidențialitate și siguranță maximă. Moldova Growing Bank a creat acest centru de autoservire 24 de 24, care perfect se încadrează în strategie de dezvoltare al băncii și în proiectul de transformare a băncii într-o bancă modernă, care oferă servicii și oportunități înalt tehnologizate. Este un model de banking sigur, confortabil și foarte comod pentru clienții băncii. În cadrul centrului de autoservire 24 din 24, clienții pot beneficia de o gamă vastă de servicii bancare performante. Prin internet banking este posibilă achitarea ratelor la credite, achitarea serviciilor comunale, achitarea mărfurilor și serviciilor către furnizori, transferuri bănești, plăți programate la o dată viitoare, cumpărarea, vânzarea valutei online, vizualizarea soldului conturilor bancare, precum și extrase din cont. Acei clienți care au profil în internet banking nu le rămâne decât să se logheze, iar cei care încă nu l-au depun o cerere la noi în bancă și pot să utilizeze deja profilul în centrele noastre de servire 24 din 24. Putem totodată și verifica alimentarea contului. Banii momentan nimeresc în contul de card. Prin terminalul multifuncțional este posibilă încasarea numerarului în contul curent, alimentarea cu numerar a contului de economii, alimentarea cu numerar a cardului de debit, achitarea overdraftului la contul de card, precum și achitarea creditului. Alegem Moldova Growing Bank de pe ecranul acesta și alegem, deci în limba rusă ne dictează meniul Карточный счет și introducem numărul cardului. Introducem bancnota. Prin bancomatele Cash In, Cash Out este posibilă încasarea numerarului, retragerea numerarului, consultarea soldului, schimbare PIN, mini-extras, tipărire de sold pe chitanță. Introducem cardul în bancomat, alegem limba dorită, confirmăm prin PIN și alegem alimentarea contului. Confirmăm. Avem posibilitatea să introducem nu doar o bancnotă, dar putem și 2, și 3, și până la 50 de bancnote concomitent. Și introducem în fereastra respectivă numerarul. Confirmăm prin apăsarea butonului, deci e foarte simplu, adică e simplu pentru oricare persoană care dorește să-și alimenteze un cont de card deschis la Moldova Growing Bank. Sperăm că numărul de clienți care accesează aceste servicii se mărească permanent, să fie în creștere, fiindcă aceasta este tendința generală și în băncile din Europa. Acest lucru ne va permite să asigurăm o calitate înaltă de deservire. Centrul de autoservire din Bulevardul Moscovei 5 este al 4-lea la număr. Primele 3 funcționează deja în sectoarele Botanica, Centru și Ciocana. De asemenea, în 2 mari centre comerciale din Chișinău funcționează zone de autoservire. Noi preconizăm să creăm în fiecare sector al orașului astfel de centru de autoservire 24/24. Crearea centrelor de autoservire are drept scop principal atingerea unui nou nivel al calității serviciilor care să distingă Moldova Growing Bank pe piața bancară din Moldova drept lider incontestabil și bancă europeană prosperă.